Ți-ai dorit vreodată să poți respira ușor ca și cum ai fi pe o plajă, chiar dacă suferi de afecțiuni respiratorii? Ești sătul de răceli și viroze frecvente care par să nu se mai termine niciodată? Ei bine, în acest video realizat cu sprijinul SaltMed, îți voi spune cum te pot ajuta inhalațiile saline în prevenția și tratamentul bronșitei obstructive, precum și a infecțiilor asociate, iar la final îți voi prezenta un inhalator de sare inovator care se bazează pe o tehnologie dezvoltată de un inventator român, inginerul Constantin Pascu, premiat cu argint la Salonul Internațional al Invențiilor de la Geneva în 2002. Sunt Cezar, un medic pasionat de prevenție și remedii naturale, iar prin acest proiect educațional te ajut să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Încă din timpuri străvechi, oamenii au început să observe beneficiile asupra sănătății atunci când se aflau în apropierea mării sau în minele de sare. În China antică au fost descoperite documente vechi de 2000 de ani care menționează utilizarea sării în terapiile afecțiunilor pulmonare. Iar în timpul Revoluției Industriale s-a observat că muncitorii din saline aveau o sănătate respiratorie surprinzător de bună în comparație cu cei din alte domenii. Spre exemplu, salinoterapia era indicată în tratamentul natural al bronșitei obstructive, afecțiune caracterizată prin obstrucția căilor pulmonare ce determină apariția insuficienței respiratorii. Boala este mult mai frecventă în rândul fumătorilor și al persoanelor care respiră perioade lungi de timp aer poluat și afectează cam 8,3% din populația României cu vârsta de peste 40 de ani. Obstrucția apare din cauza inflamației, reacția de apărare a organismului care răspunde la substanțele nocive care intră în plămâni. Această inflamație cauzează edemațierea, adică umflarea mucoasei. Astfel, diametrul căii respiratorii se micșorează și aerul trece mult mai greu. Pe lângă asta, crește și cantitatea de secreții din căile respiratorii care se acumulează și blochează căile deja îngustate, ceea ce face ca anumite zone din plămâni să nu mai primească aer și astfel funcția respiratorie să fie mult îngreunată, apărând simptome precum tusea productivă, în special matinală, cu secreții abundente, respirație dificilă, senzația lipsei de aer și infecții respiratorii repetate. Dar ce știm că face sarea? Simplu, atrage apa. Atunci când particule foarte mici de sare intră în arborele respirator până la capăt de stație, printr-un proces osmotic, atrage apa din celulele epiteliale. Acestea se dezumflă, diametrul canalelor crește, iar apa extrasă lubrifiază mucusul, secrețiile se elimină mai ușor și vor fi recuperate funcțional teritoriile pulmonare blocate de secreții. Odată ce acestea sunt eliminate și tratamentul medicamentos administrat prin pufuri ajunge mai ușor pe celulele mucoase respiratorii pentru un efect maxim. Pe lângă asta, odată cu apa care iese, și virusii sunt forțați să urmeze același traseu, cam în același mod în care gargara cu apă cu sare ne ajută la prevenția infecțiilor virale de la nivelul gâtului. Astfel, sunt ameliorate simptomele de congestie, crește capacitatea respiratorie și promovarea procesului de vindecare, mai ales în zonele care nu au fost compromise definitiv. Chiar și în cazul emfizemului, acolo unde distrucția anumitor porțiuni din plămâni este iremediabilă, poate ajuta la prevenția infecțiilor și la protejarea celorlaltor zone care mai sunt încă funcționale. Anumite studii sugerează și faptul că sarea poate stimula activitatea macrofagelor, celulele albe care ingerează și distrug bacteriile și virusurile. De asemenea, mai poate stimula și producția de imunoglobuline A, care sunt ca niște gardieni ce apără mucoasele de invazia patogenilor, ajutând la prevenția infecțiilor. De multe ori, în casele noastre, mai ales în sezonul rece, din cauza încălzirii centralizate, umiditatea aerului poate scădea sub 30%, ceea ce crește foarte mult riscul infecțiilor respiratorii și, în acest caz, ai nevoie de un umidificator. Dar nici umiditatea prea mare nu este bună, deoarece, când este peste 70%, predispune la formarea mucegaiului, iar în acest caz, ai nevoie de un dezumidificator. În minele de sare există o temperatură constantă și o umiditate relativă între 50 și 70%, fiind foarte benefică pentru aparatul respirator, așa încât, ori de câte ori ai ocazia, fă o vizită mai lungă într-o salină. Dar, presupunând că nu vrei să te muți acolo definitiv, în restul timpului poți beneficia de tehnologie, deoarece inhalatorul salin SaltMed vine și cu multiple alte avantaje. Spre exemplu, aerul din saline conține o cantitate mult mai mare de sare, însă majoritatea particulelor sunt peste 5 microni, în afara intervalului terapeutic. Inhalatorul SaltMed asigură un număr mult mai mare de particule de dimensiuni mai mici, între 0,3 și 5 microni, care pot pătrunde în profunzime la nivel alveolar, atingând o concentrație de 5 ori mai mare în aerul respirat comparativ cu orice salină. Astfel, cantitatea totală de sare inhalată este foarte mică și de aceea este foarte blând, dar și eficient în același timp. Nu agresează celulele epiteliale, putând fi utilizat pe termen lung.
Sarea din inhalator este exact cum trebuie să fie și sarea din bucate. Nici prea multă, nici prea puțină. Un aspect important, la nivelul căilor mici, viteza fluxului de aer scade foarte mult, iar particulele se mișcă prin difuzie, prin atracție electrică, iar inhalatorul SaltMed produce astfel de particule încărcate electric ce ajung mai bine la destinație. În concluzie, pacientul cu bronșită va tuși mai puțin, tusea nu mai este atât de obositoare, iar condiția fizică și calitatea somnului se îmbunătățesc. La început însă, în prima săptămână de utilizare, este posibil totuși ca tusea să se accentueze, deoarece se elimină o cantitate mai mare de secreții, dar fără efort. În cazul pacienților cu emfizem pulmonar, nu se resimte neapărat o îmbunătățire semnificativă a respirației din cauza distrucției mari a suprafeței schimbului de gaze, însă utilizarea dispozitivului SaltMed poate ajuta la prevenirea infecțiilor care determină agravarea bolii. Cum se utilizează inhalatorul SaltMed la pacienții cu bronșită cronică? În prima lună este necesar un tratament zilnic cu o durată de aproximativ 3 ore pe zi, nu mai puțin de 2 ore, pentru a permite sării să sape pas cu pas în dopurile de secreții create la nivelul căilor respiratorii și să le elimine. Pentru această primă etapă este recomandată utilizarea unui cartuș de tip N. După prima lună de tratament, dacă nu mai sunt secreții abundente, se poate reduce durata zilnică a tratamentului la o oră și se poate folosi un cartuș de tip N sau L. Pentru că BPOC este o boală cronică, tratamentul cu SaltMed nu trebuie întrerupt perioade lungi de timp. Dispozitivul poate fi utilizat fără riscul de către pacienții cu afecțiuni cardiace sau renale, deoarece sarea nu se absorbe în sânge de la nivelul pulmonar și oricum este într-o cantitate infimă. Nu există risc de supradozare și nu există interacțiuni cu alte medicamente, terapia putând fi practicată concomitent cu alte terapii prescrise de medic. Inhalatorul SaltMed poate fi utilizat în timp ce te uiți la televizor, lucrezi pe calculator sau, și mai bine, citești o carte. Dacă ai folosit deja acest produs, te rog să-mi scrii mai jos în comentarii efectele obținute. Dacă nu și dorești să-l utilizezi, revină după un timp cu un comentariu, deoarece mă interesează feedback-ul asupra produselor pe care le promovez. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de remedii și terapii naturale și dacă ți-au fost de folos aceste informații, trimite-le mai departe celor care au nevoie. Îți recomand în continuare să mai urmărești 2 clipuri, unul în care îți prezint exerciții de respirație și celălalt în care îți arăt și alte remedii naturale pentru o respirație mai bună, pentru a fi și tu mai bine oxigenat.